Vacanțe de iarnă la preț redus. Cine își face rezervări până la jumătatea lunii viitoare are parte de prețuri cu până la 30% mai mici. Reducerile sunt valabile și pentru destinații exotice și pentru stațiuni din țară. Revelionul în Dubai costă 500 de euro de persoană. În preț sunt incluse 6 nopți la un hotel de 4 stele cu mic dejun și transportul cu avionul. Pe lista de reduceri se regăsesc și alte destinații din străinătate. Avem Cancun, Punta Cana, Mexic, Republica Dominicană și Cuba, Varadero. Oferte sunt și pentru românii care vor să sărbătorească în țară. 6 nopți pe Valea Oltului costă puțin peste 130 de euro de persoană. Turiștii au rezervată masa de revelion și micul dejun în fiecare zi. Continuăm succesul verii acestea care au fost vacanțele all inclusiv în România și vom avea revelioane all inclusiv pentru piața de top sau pentru familiile cu copii. Pentru clienții cu bani există pachetul VIP. De exemplu, cei care aleg Dubai ca destinație beneficiază de transport cu limuzina de la aeroport la hotel, iar camera este special pregătită pentru ei. Beneficiază de coși de fructe, șampanie sau vin în cameră, de asemenea reduceri pentru pachetele de spa. Ofertele au fost lansate odată cu inaugurarea unuia dintre cele mai mari grupuri de agenții de turism din România. Vom reuși să oferim vacanțe mai ieftine, destinații diversificate și astfel încât să putem să supraviețuim în piață. Iar cine se gândește încă de acum la concediul de vară plătește prețuri la jumătate pentru vacanța din 2013.